cam așa a ieșit, uitați-l. Salut! Azi preparăm un pui, l-am pregătit un pic, i-am luat pielița, i-am rupt oasele să putem să-l întindem pe grătar, îl tăiați pe spate și apăsați în zona aripilor și în zona pulpelor, ca să-i rupeți oasele să-l puteți întinde. Cam așa trebuie să arate. Urmează să-l condimentăm și nu uitați de butonul de subscribe și like, mă ajută foarte mult. Chiman, îl vom pisa un pic, împreună cu usturoi granulat, scorțișoară, îi dă o aromă deosebită, sare și un pic de piper. Sos de morcov. Cam așa trebuie să arate. Îl lăsăm 2-3 ore la marinat, îl lăsați în frigider, după aceea îl punem pe grătar. Îl mai lăsăm încă, cred că 20 de minute jar și îl luăm. Și puiul este gata. Este foarte bine făcut. Aceasta a fost rețeta. Uitați puiul cum a ieșit. Momentan încă frige. E foarte fraged. Dacă îl gătiți, reveniți în comentarii cu părerea voastră cum v-a ieșit. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe și like. Mă ajută foarte mult să dezvoltăm împreună acest canal. Ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!